Mi-a venit mesajul ăsta instant. Pentru persoanele care suferă de stres în ultimul timp, oboseală, poate și burnout, și v-ați planificat voi așa, v-ați așa pe TikTok și ați văzut așa niște idei ce să faceți voi ca să vă relaxați. Și stă acolo, du-te la spa, la masaj, la tai chi, să faceți ceva care vă relaxează sau să vă creați un tablou, să pictați. Nu. Pentru un sistem nervos supra-solicitat, pentru nervul vag care este tras la maxim și pentru un om care, că sunt sigură că tu nici măcar nu te ridici din pat, dacă te pune acolo în pat, acolo rămâi. Și acum tu îți faci blaming că nu te duci la masaj sau la spa sau la ceva care să te relaxeze, care necesită atât de mult efort să te ridici din pat. Sfatul meu a unui psiholog, viitor psiholog, este să începi să te uiți la micromomentele care îți creează relaxare. Ce înseamnă micromomente? Cele mai basic, cred că cele mai basic activități, nu știu, stai 5 minute negândit la nimic. Sau îți faci un ceai și faci niște sudoku. Sau vorbești cu o prietenă care chiar te relaxează, că acum nici cu orice om care să-ți consume toată energia nu e ok. Adică genul ăsta de micromomente pentru un om care are o energie super down, numai gândul de a duce la yoga sau tai chi sau masaj creează și mai multă presiune. Thinking about that.